nu e o cale de scăpare, băiete! Punem noi mâna pe tine! Ia! Norocul meu! Oricât mi-aș dori să schimb momentul ăsta, știu că nu pot. Nu cred că o să fie greu să ne ocupăm de un copil răsfățat cu o tunsoare jalnică. Atunci ai uitat cât de rebeli putem să fim. Stai! Lamele timpului sunt ale noastre! Noi suntem conducătorii timpului! Așa este. Și nu sunteți altceva decât niște huligani la mâna a doua. Nu!